Aurică! Ia! Mai dai odată șapca, te rog, jos. Păi el nu pula chit azi. Bă, ești frumos, rău de tot, ești frumos, foc. Să vedem când o lua ajutorul. Nu pot să mă apuci de pantaloni. Ce ai de pe ea? Bă, deci frumos rău de tot, mă. Special Forges. Bă, cred că pe ăsta îl fugărește femeile în fiecare zi. O dai la manglele cu mine? Pe altfel? Nu! Păi, domnul, cu spârnel. Lăsă cu chelie, cu spârnel. Ai zis cumva că ești cu chelia? Și tu ești cu spârnel. Ia de să-mi filmezi și eu. Eu nu filmez acum. Te filmezi? Da, da. Ia uite, am ceva între dinți. Nu laște. Dacă e rar, e bătut cu Tesla. Așa. Bun. Bă, spune-mi și mie, de unde ai tu freza asta șmecheră? E seamănă cu un cap de cap. Păi cum vine asta? Un cap de cap. Am 3 capete, 1, 2, 3. Mai arată-le odată. Capul care... Capul care... Fieptul lui rumegă și capul... Am chiloți. Așa că, ba. Hai să vedem. Că poate ne vede lumea. Ce interpretează. Nu te-și pe ăla care voia să-mi tragă pantalonii. Ne băgă, mă. Păi dacă tu n-ai elastic. Degeaba. Am curea la pantaloni. Durabil, pare lungă, lastă. Am cunoscut cafea de astea și la unul mi se pare vinul la mai așa. Mă, tu știi cum și-a făcut ăsta freză din aia de șmecher? Domnule, știi cum și-a făcut ăsta freză de șmecher? Dă-l mă încolo că m-am săturat de palarama asta. M-am săturat de palarama asta. Și tu cu ce e? Cine, vărul? Asta e cu minte că n-a băut. Nu, mă. N-a băut ajuns, adică, nu că Stai n-a puțin să zic băut. ceva la ureche. N-a băut destul. De ce mai mănânci gudi? Anul următor, Adidas. Asta a fost tot. Nu uitați, e din Copăceanca videoclipul. Adios!